Salut! Ți-am promis un tutorial în care îți arăt cum să-ți tunzi lavanda cu foarfeca. Hai să vedem. Am ales această tufă mai rotundă. Vezi, este mai mărișoară, frumoasă. Are câteva crengi mai lungi, dar în general este destul de rotunjoară. Și poate te-ai gândit că nici nu e nevoie să o tund. Dar este nevoie să o tundem, pentru că ea, dacă o tundem, se va îndesa foarte frumos, va fi și mai deasă de atât și va da o mulțime de flori. Începem prin a hotărâ ce înălțime vrem să o lăsăm. Eu aș vrea să o las cam așa. Am tăiat cam atât. Chiar și un pic dacă tai din vârf, contează foarte mult. Și păstrăm aceeași înălțime, frumos. Ai văzut? Prind un pic, prind câteva fire și le tai. Ce vreau să zic, că nu ai cum să dai greș cu tunderea lavandei. Pentru că dacă nu o tunzi până la pământ, ea oricum va da în verde. Chiar dacă o tunzi un pic mai tare, nu e nicio problemă. Să nu o tunzi până la pământ, că atunci nu are. Așa. Deci ai văzut că tai doar un pic din vârf. Nu tăie mult. Aici doar atât am tăiat. Chiar numai vârful. Așa. Deci prima dată am tăiat doar vârful și acum mă uit un pic și dacă văd că sunt crengi lăsate în jos, pot să le tai acele crengi chiar destul de scurte, așa. Se poate tăia din ele. Adică acum modelăm tufa să fie cât mai frumoasă, cât mai rotundă. Dacă vrei să ocupe mai puțin loc, atunci poți să iei din margini. Dacă vezi ramuri uscate, fără frunze pe el, care par mai bătrâne, atunci poți să tai doar acea ramură de tot, de la rădăcină. Aici am găsit o ramură mai uscată și mă duc și o tai de unde văd că e uscată. Așa. Se poate curăța frumos de ramurile uscate. Cele uscate se văd mai bine când începe să dea în verde și atunci poți reveni și tai numai ramurile care s-au uscat. Deci vedem că am tăiat doar vârfurile, deci mi-a rămas o tufă destul de mărișoară și dacă i-am tăiat vârfurile, atunci o să-mi dea în verde de jos și mult mai des și o să am multe flori pe el. Uite, să-ți arăt și de mai aproape. Deci marginile sunt frumos rotunjite. Așa. Un pic am tăiat și din înălțime. Nu mult. Tu poți să tai cât vrei tu, doar nu până în pământ. Se poate și cam atât. Mai lung. Mai lung de atât nu recomand, pentru că ea va crește și cu florile va fi cam cu 20 de centimetri mai înalt. Cel puțin cu 20 de centimetri mai înalt.
Și am rotunjit frumos și am obținut o tufă cât de cât rotundă, cât se poate. Succes! Și dacă mai ai întrebări, te rog să mi le adresezi în comentarii și mai fac un video. Pa!